Dacă anul trecut am analizat din nou mesajul pe care pilda semănătorului îl transmite și am vorbit atunci despre coordonatele rodirii care erau încrederea, răbdarea și ritmul, astăzi vom trata pilda semănătorului dintr-o altă perspectivă, pentru că vom vorbi despre semănătorul și sufletele modificate genetic. Este bineînțeles o metaforă aceasta, dar vom dezvălui pe parcursul discursului nostru semnificațiile acestei metafore. Ne dăm seama, iubiți frați și surori, că solul acesta, pe care cade sămânța, este văzut ca un organism care găzduiește, facilitează, dar în același timp și beneficiază de această rodire. Primește această sămânță care moare ca să deschidă calea unei vieți noi, mai complexe și cu un destin cu totul special. Dacă greuntele de grâu, când cade în pământ, nu va muri, rămâne singur. Dacă va muri, aduce roadă multă. Iată așadar că sămânța aceasta pe care semănătorul o răspândește, intră și ea în dinamica morții și a rodirii, intră și ea în acest metabolism. Regăsim itinerarul de care v-am vorbit la slujba botezului. Acolo ne rugăm ca cel ce se botează să se facă împreună sădit și părtaș morții și învierii lui Hristos, Dumnezeul nostru. Iată așadar că este vorba și la botez despre o sădire. Se plantează ceva în acest organism care este solul. Înainte de taina mirungerii, se rostește o rugăciune în care noi ne rugăm de asemenea ca Dumnezeu să-l izbăvească pe cel botezat de cel rău și de toate uneltirile lui. Și păzește sufletul lui în frica ta cea mântuitoare, în curățire și în dreptate, ca în tot lucrul și cuvântul bine plăcând ție, să se facă fiu și moștenitor cereștii tale împărății. Așadar, iubiți frați și surori, solul acesta, care funcționează ca un organism, este sufletul omenesc. Sufletul omenesc este cel ce primește sămânța cuvântului Dumnezeu și cel care găzduiește, facilitează rodirea, dar în același timp beneficiază direct de rodire. Sfântul Ioan Damaschin ne dă o definiție a sufletului. Sufletul este o substanță vie, simplă, necorporală prin natura sa, invizibilă ochilor trupești, nemuritoare, rațională, spirituală și fără formă. Se servește de un corp organic și de acestuia puterea de viață, de creștere, simțire și naștere. Sufletul este liber, volițional, activ și schimbător prin voință. Solul din pilda semănătorului este însuși sufletul nostru, care intră în acest metabolism încă de la botez. Moare pentru ca să renască la o viață aparte cu un destin special pe care Dumnezeu ne-l trasează. Sufletul este acest sol, acest organism care primește sămânța, găzduiește și facilitează această rodire ca unul care beneficiază direct de ea. Așa ar trebui să se întâmple în mod normal, pentru că nu întotdeauna sufletul se comportă așa, ca un sol care trebuie să rodească de îndată ce primește cuvântul lui Dumnezeu. Avem, din păcate, și suflete, cum le-am numit astăzi, modificate genetic, care în primul rând dezvoltă anticorpi. Acești anticorpi pe care dezvoltă sufletele modificate genetic sunt dezvăluiți de însuși Mântuitorul Hristos. În primul rând este vorba despre diavol care vine și fură cuvântul din sufletul oamenilor ca nu cumva crezând să se mântuiască. În al doilea rând, vedem că există o altă categorie de anticorpi pe care dezvoltă aceste suflete modificate genetic împotriva rodirii și acestea sunt încercările. Sămânța care cade pe piatră nu are substrat. Sunt oamenii care trăiesc credința epidermic, care trăiesc credința la suprafață, care mimează mai mult credința sau care se ancorează în credință într-un mod oportunist. Acești oameni sunt vulnerabili în fața încercărilor. Pentru că, așa cum ne spune Domnul Hristos, chiar dacă primesc cuvântul, vestea cea bună, chiar dacă încearcă să găzduiască și ei nădejdea aceasta a rodirii, la vreme de încercare, pentru că trăiesc epidermic credința, se leapădă. A treia categorie de anticorpi sunt grijile și plăcerile vieții acesteia.
Din păcate însă sunt oameni care dau sens lucrurilor care îi risipesc și care distrag de la ceea ce este cu adevărat important. Vorbeam la un moment dat despre oamenii care s-au instalat aici pe pământ, de parcă aici s-ar înveșnici. Și în felul acesta au pierdut dimensiunea verticală a existenței, au pierdut dimensiunea cerească a chemării lor. Aceștia sunt oamenii care se lasă confiscați de grijile și de plăcerile vieții. Tragedia, iubiți frați și surori, nu este moartea. Tragedia este nerodirea. Și această nerodire o putem traduce printr-un nonsens, printr-un vid existențial, printr-o confuzie în care cade cel ce se lasă confiscat de acești anticorpi sufletești. Așadar, sufletele acestea, modificate genetic, care resping cuvântul lui Dumnezeu prin anticorpii pe care dezvoltă, luptă tocmai împotriva soluțiilor vitale pe care cuvântul lui Dumnezeu ni le oferă. Acest sol sufletesc, de fapt, parazitează rodirea. Ne întoarcem la prima categorie de anticorpi, unde ne-am referit la diavol, cel care lucrează în defavoarea noastră și care încearcă să ne jefuiască de cuvântul lui Dumnezeu pentru ca nu cumva crezând să ne mântuim. Sfântul Evanghelist Ioan ne spune că diavolul de la început este mincinos și ucigaș de oameni. Așadar, în primul rând, el folosește minciuna pentru a-i feri pe oameni de mântuire, așa încât avem acești anticorpi de propagandă mincinoasă împotriva credinței. Pe toate canalele și sub toate formele și cu orice preț se investește mult în direcția aceasta. Această propagandă mincinoasă împotriva credinței conduce la ignoranță în materie de credință. Dacă cineva vă spune că este prea inteligent să creadă, să-i spuneți că tocmai v-a demonstrat contrariul. În al treilea rând, acești anticorpi de propagandă împotriva credinței dezvoltă o etică contextuală. Un om credincios are legea morală în sufletul lui, dar are cuvântul Evangheliei pe care îl poartă mereu ca pe un far călăuzitor. Știe ce este bine și ce este rău. Știe că vocația lui se împlinește în dragoste. Știe că dacă a căzut, trebuie să se ridice pentru că Dumnezeu ne întinde o mână. Acest om știe că credința lui se probează prin raportarea la semeni și după aceea la Dumnezeu, dar iată că sunt ceilalți care au căzut pradă acestui jaf al diavolului, în care el folosește minciuna și acești anticorpi de propagandă, oameni care sunt confuzi și nu mai au un set stabil de valori după care să se coordoneze. Aceștia folosesc o etică contextuală, în funcție de moment. Pentru ei valorile s-au diluat, dacă nu chiar s-au dizolvat, inclusiv noțiunile de bine și de rău, de moralitate și de imoralitate, și folosește așadar un soi de etică contextuală în funcție de moment, de cum de mai bine. Umblă acești oameni lipsiți de soluții în cele mai importante sau grave momente ale vieții. Unul dintre cele mai importante momente este însăși trecerea noastră în veșnicie. Cine nu are credință nu are soluții pentru a se pregăti pentru acest moment. Nu are soluții pentru a gestiona moartea. Nu are soluții pentru a gestiona suferința. Un om necredincios nu are soluții așadar pentru momente dificile, importante, grave din viața lui. Umblă cu speranțe contrafăcute ideologic. Pentru că dacă n-ai vestea cea bună a Evangheliei, dacă nu poți rodi, așa cum am spus, începând de la botez, prin moartea și învierea lui Hristos, dacă nu ești fixat pe acest traseu și pe această traiectorie divină-umană, poți nutri speranțe contrafăcute, pentru că ele sunt asemenea seminței care cade pe piatră și care, neavând dumezeală suficientă, se usucă. De ce este importantă și de ce Domnul Hristos accentuează rodirea ca fiind un lucru absolut necesar pentru noi? Drepturile noastre sunt față de această lume, dar obligațiile noastre sunt din lumea cealaltă. Noi înșine suntem și din lumea aceasta și din lumea cealaltă, pentru că suntem materie și suflet în același timp. Și am dat definiția sufletului potrivit Sfântului Ioan Damaschin. Fără obligații, uitați-vă la lumea de astăzi, te prăbușești în revendicări fără sfârșit. Vrei
și vrei la nesfârșit, dar nu mai știi ce vrei. Vrei să fii fericit, dar nu mai știi cum să fii fericit. Vrei să ai putere, dar nu mai știi de unde să-ți iei puterea aceasta. Vrei să fie bine în lume, să fie ordine, să fie disciplină, să fie respect, dar nu mai ai tu de multe ori capacitatea de a oferi lucrurile acestea. Vrei multe mai înainte ca tu să poți oferi ceva. Fără obligație, așadar, te prăbușești în revendicări de drepturi și, așa cum spunea Horia Roman Patapievici, acest soi de revendicări de drepturi la nesfârșit este nevroza lumii moderne. Trăim într-o nevroză în care vrem multe. Ei bine, iubiți frați și surori, un suflet modificat genetic contestă datele naturale ale rodirii și se definește prin prisma acestor anticorpi care nu fac altceva decât să-i paraziteze însăși rodirea. Îi confiscă sensul și îl aruncă într-o nebuloasă existențială, într-un vid existențial. O să vă redau în câteva cuvinte o povestire interesantă, povestea unui vultur care se credea găină. Se spune că un pui de vultur neastâmpărat a căzut din cuib. Din fericire, l-a găsit la vreme un țăran milos care l-a dus în gospodăria sa. Aici a crescut printre pui și găini și vulturul acesta a început să le imite, crezând că este la fel ca ele. Țăranul era tare mândru de isprava lui și se lăuda în sat că are un vultur care se comportă ca o găină pentru că a reușit să-i schimbe natura. La un moment dat, un naturalist află despre acest vultur și vine la gospodăria țăranului să vadă minunea cu ochii lui. Și nu mare a fost mirarea când îl văzu pe vultur cum ciugulește pietricele și cum scurmă după viermișori. Și îl roagă pe țăran să-i dea vulturul câteva zile, să-i demonstreze că acesta nu se dezice de natura lui. Așa că l-a luat și l-a pus pe gard. Vulturul este stăpânul văzduhului, zice acest naturalist, vulturului. Hai, întindeți aripile și zboară către cerul înalt. Dar vulturul s-a uitat în jos, la om, apoi s-a uitat la suratele lui care cotcodeceau fericite, scormonind pământul și a sărit de pe gard, alăturându-se și el găinilor din curte. A doua zi, din nou acest naturalist îl ia pe vultur și îl duce pe un munte înalt și îi zice: tu ești vultur, tu aparții cerului, nu acestei ogrăzi, acestei curți. Hai, întindeți aripile și zboară. Și la un moment dat vulturul își vine în fire, asemenea fiului risipitor, își descoperă adevărata lui natură și se înalță către cer, către văzduh. Și ne spune Horia Roman Patapievici, ca o concluzie la această povestire, că emanciparea omului modern eșuează de multe ori în zoologie și în cultele ei aferente. Noi avem drepturi față de lumea aceasta, dar avem obligații care nu sunt din lumea aceasta. Și prin prisma acestei gândiri noi trebuie să rodim. Trebuie să rodim pentru că acest program al rodirii noastre a început la botez, unde ne-am îngropat împreună cu Hristos prin apa botezului și înviem împreună cu El, nu spre o viață banală, nu spre o viață în care omul să fie redus la o simplă vietate, ci la o viață la care ne cheamă Dumnezeu în înălțimile sale celeste. Să intrăm așadar în echilibrul drepturilor și al obligațiilor noastre, pentru ca în felul acesta sufletul nostru să fie un organism viu, care păstrează cuvântul lui Dumnezeu, care facilitează rodirea și care beneficiază din plin de această rodire însăși sfințenia noastră. Amin.